numește proiectul prezentat astăzi? Asociația Viitorul Discriminare. Se spune nu discriminare. Da, deci aici am găsit un răspuns corect. Dar n-am zis cum se numește instituția care a zis. Ok, a doua întrebare. Ce este discriminare? Tratamentul preferențial oferit celor din câte tipuri de discriminare există? Dați un exemplu de ele. Rasială, religioasă, socială. Cei care ați răspuns, aș vrea să mai spuneți că nu există. Ce forme de discriminare? Între 400 și 4000 și între 600 și 1000. Era bine. Așa? Cine a finanțat proiectul de asta? Nu. Nu e, sigla nu pe scrie. Exact. Asta era o întrebare mai capitală. În final. Scuzați, nu știu, dar am ales pe